Bună ziua, doamnelor, domnișoarelor și domnilor! Sunt Daniela Matache și vă urez bun venit la cea de-a 14-a ediție a sărbătorii dumneavoastră și anume Legendele Cisleului. Ei bine, mă bucur că și anul acesta fac parte din această familie minunată și pentru că dumneavoastră m-ați invitat și domnul primar, mă bucur că și în acest an am avut parte să ajung în această comună plină de istorie, în această comună frumoasă, cu un primar care gospodărește așa cum trebuie această comună și pentru că în fiecare an domnul primar mă ajută așa să deschidem această sărbătoare, acest eveniment minunat, pregătit cu grijă un an întreg, sunt sigură, și pentru că știu că e de mulți ani în primărie, sunt siguranță că o să fie și de acum înainte. Așadar, în aplauzele dumneavoastră, îl invit în scenă alături de mine pe domnul primar Mitroiu Dumitru, alături de copiii dumnealui pe care iubește din toată inima. Microfonul domnului primar, domnul Vali. Bună, doi. Bună ziua, am pornit cu sângul, nu? Și bine ați venit la cea de-a 14-a ediție a sărbătorii locale Legendele Cisleului. Așa cum ne-am obișnuit, la fiecare sfârșit de august încercăm să adunăm aici fiii satului în primul rând, cât mai mulți. Îmi pare rău că la această oră sunt destul de puțini, dar vă promit că în jurul orei 17-19 vor fi destul de mulți fii ai satului care țin cât de cât la această localitate și când au ocazia se întorc acasă. Deocamdată avem un singur fiu al satului acolo, pe domnul profesor universitar, pe domnul Durbacă, vecinul meu, căruia îi mulțumesc și alături de noi. Bine, om care într-adevăr sprijină localitatea prin ceea ce face. Cine dorește să meargă la o universitate adevărată, apelează la dânsul. Cine vrea un doctor adevărat, merge la domnul Cristea Floricel. Vă spun că o treime din populația Cisleului bolnavă apelează la el și întotdeauna a fost alături de noi. Dar să trecem la ale noastre. Sigur, vom avea invitați, chiar consulul din Bilbao va fi alături de noi, poate mai puțin deputați, senatori și politicieni. De data aceasta încercăm să o facem noi ai noștri și pentru noi, da? Noi pentru noi. Încercăm să-i lăsăm un pic deoparte politica asta, nu știu dacă mai ține de cald sau nu, să o facă cine să pricepe, că oricum nu se pricepe nimeni. Vreau să vă spun că sărbătoarea noastră a început, doamnelor și domnilor, de la ora 12 cu nunțile de aur. Am avut astăzi ocazia să mergem la biserică împreună cu preoții noștri, cărora le mulțumesc foarte mult, preoții localității Cisleu. 11 nunți de aur. Prezența a fost un pic mai mică, din păcate. Ceea ce vă spuneam, 50% dintre dânsii n-au putut să vină. Dar totuși eu să-i numesc pe toți și în același rând să-i felicit. Uitați-i acolo în cort, o parte dintre ei. Încercăm să le facem nunțile de aur așa cum scrie la carte, cu preoți, cu o atmosferă deosebită. Păcat de cei care nu vin. Sau dacă nu pot, ăsta-i păcatul numai al lor, e al nostru, al tuturor, că n-am știut să avem grijă de ei. Deci avem Savu Tudor cu Badea Maria, Vintileț cu Ion cu Croitorul Georgeta, Bălășoi Ion cu Lefterana, Moldoveanu Gheorghe, Ion Elena, Mitroiu Neculai, Drăgoi Elena, Gâlmeanu Neculai cu Cizmanu Elena, Mândrâcel Valeriu cu Bercea Filoftea, Iamandii Nicolae cu Costache Dumitra, Turcu Gheorghe este acolo cu Dobre Maria, Tomescu Gheorghe cu Constantin Filoftea și Băjan Grigore cu Turcu Elena. Încă o dată să-i felicităm pentru 50 de ani petrecuți împreună, cu bine, cu greu. Eu îi aștept și la nunta de platină, mai sunt 25 de ani, numai sunt mulți, să sperăm că ne găsim tot aici împreună să petrecem așa cum se cuvine. Dați-mi voie să mulțumesc sponsorilor, unul singur și curat, Consiliul Local Cisleu, care consilieri au fost alături de mine și întotdeauna m-a sprijinit și încerc pe cât e posibil să facem o sărbătoare adevărată. Vreau să stați aici pentru că vom avea un foc de tabără, un foc de artificii, iar muzica va fi pe placul dumneavoastră. După ce copiii din Cisleu ne vor încânta așa cum ne-au obișnuit, mulțumim cadrelor didactice, uitați aici, sunt alături de noi. Să sperăm că spectacolul va fi frumos, încercăm să lansăm copiii din Cisleu.
Încă o dată vă mulțumesc, vă urez distracție plăcută și să fim sănătoși, să ne găsim și la anul. Aplauze pentru domnul primar, cel mai pregătit primar, domnule, în fiecare an mi-a plăcut de dumnealui și am spus că o să-l iau alături de mine să prezentăm spectacolul împreună, pentru că nu știu dacă se pregătește sau nu, dar are întotdeauna cuvintele la dumnealui și cred că merită apreciat. Așa că haide să-i mai dăm un rând de aplauze domnului primar, să ne obișnuim cu asta, pentru că astăzi avem numai artiști de seamă și ei trebuie să aplaudați. Vreau să veniți cât mai aproape de scenă și de fiecare dată v-am îndemnat, așa că dacă aveți acasă rude sau prieteni, să nu mai stea la discuție și să vină la noi la spectacol. Pentru că anul acesta domnul primar a pregătit un spectacol pe cinste. În fiecare an se pregătește așa cu artiști de seamă, dar anul acesta, cea de-a 14-a ediție, o să rămână în istorie. Nume mari precum Nemuritorii, Vali Vigelie, Mădălina Manolache, soliștii Centrului Județean de Cultură și Artă Buzău vor urca pe scena noastră să ne cânte și să ne încânte. Dar înainte de toate trebuie să deschidem spectacolul cu copiii dumneavoastră pe care domnul primar îi apreciază și, așa cum a spus și dumnealui, cu care trebuie să ne mândrim. Sunt ai dumneavoastră, vreau să-i aplaudați și vreau să fiți alături de ei în continuare. Și ca în fiecare an îl am alături de mine pe domnul Cucu, prietenul domnului primar, care este nelipsit de la sărbătoarea dumneavoastră. Să-l primim așa cu aplauze și abia așteptăm să-l reascultăm. Foaie verde pe liniță, cine-mi urcă la istriță? Badea-i căpitan Gheorghiță, fecior de-a lui Negoiță. Negoiță din Cislău, de pe plaiuri de Buzău măi. În mână cu o măciuchiță, pentru macovei gătită. Nici din bardă bărduită, nici din teslă tesluită, numai din topor cioplită, doar cu o flintă flintuită. Când era luna lui mai, Gheorghe la șură ca pe plai măi. Când era frunza ca banu, el urca la balabanu. Când era frunza ca leu, el urca la penteleu. Gheorghe la-și dă sărăcie, își lua drumul în haiducie, își lua pușca la spinare, la brâu cu 7 pistoale, pleacă în țara românească, pămacuvei să-l găsească. Gheorghe Laș când haiducea, călare pe cai fugea măi, din Cislău la Istrița și-mi umbla din stână-n stână și-ncerca urda de-i bună și brânza de-i sărătură. La stână cum ajungea, pe Moș Radu-mi întreba măi, Moș Radule barbăsură, pe cine mai ai prin stână? Jur zeu pe bătrânețea mea, nu mai am pe nimenea. Moș Radule, spune-mi drept, să nu-ți trag un pumn în piept. Am taică, am un biet vânătoraș și o mânca turdă și caș. O mânca jintiță multă și acum îl doare la burtă. O băut și un vin rece și acum ar vrea să plece. Gheorghe Laș cum auzea, jos de pe cal se dădea, el în stână că-mi intra pe sub grinde se uita, pe chiar macovei găsea, cu durere așa-i zicea. Logofete macovei, cinte scoase în ochii mei, căci ai zilele sfârșite, ceasurile hotărâte, că ai făcut rele prea multe. Ții tu minte ce-mi făceai, oieritul când țineai la mine în sat când veneai? Când din bâsca mă plecam să beau apă, mă loveai cu cizma în ceafă, de beam apa sângerată cu măsele amestecată. Fă-ți cruce spre răsărit, că sfârșitul ți-a sosit. Dar macovei ce-l ruga? Căpitane Gheorghe Laș, om tinerel și trufaș, de mi-o lungi zilele ți-o-i dat toate pungile, ți-o-i dat tot aurul meu furat de la neamul tău.
ți-oi da pietre și inele, ți-oi da și mândrele mele. Gheorghe Laș nu-l asculta, măi, paloșul că mi-l scotea, măi, pe Macovei mi-l lovea până ce mi-l dobora, într-un izvor se spăla și cu frunze se ștergea. Și-o luat-o pe cărare la prietenii din vale, să le ducă vestea mare, ca scăpa de supărare, să se ducă vestea în lume, ca scăpa țara de un câine. Și-au ciocnit pahare pline toate satele vecine. Verde, fui ca nucu, pe mine mă cheamă cucu. Cucu sunt, cucu îmi zice, pe ori și unde mă-i duce. Cucu, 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 așa-mi zice lumea, cucu. Cucu-mi zice lumea toată, cucu mă strigă la poartă. Cucu sunt și aici doinez, pe tot plaiul românesc. La școală era un lup și în el cânta un tuc, măi. Copiii toți îmi zicea, uită-l pe fracul cu alea, măi. Cucu, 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 toată lumea îmi zice cucu. Cucu-mi zice lumea toată, cucu mă strigă la poartă. Cucu sunt și aici doinesc, pe tot plaiul românesc. Cu toți feciorii odată, capitanul mă striga, vino cucule în coamă. Cucu, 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 așa-mi zice lumea, cucu. Cucu-mi zice lumea toată, cucu mă strigă la poartă. Cucu sunt și aici doinez, pe tot plaiul românesc. Cosesc pe lungă și să strâng fânul cu o furcă, dar cucu nu m-a lăsat, el într-una m-a strigat, măi. Cucu, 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 uite așa m-a strigat, cucu. Cucu-mi zice lumea toată, cucu mă strigă la poartă. Cucu sunt și aici doinez, pe tot plaiul românesc. Pe valea mușelului eu un târg al cupului, mă. Când am fost de am cântat, tot cucu m-a prezentat, măi. Cucu, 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 toată lumea-mi zice cucu. Cucu-mi zice lumea toată, cucu mă strigă la poartă. Cucu sunt și aici doinez, pe tot plaiul românesc. Thank you.
eu sunt cuc cu numele, nu zbor ca păsările, mă. Merg pe drum ca orice om și nu zbor din pom în pom, mă. Cu-cu-cu-cu-cu-cu-cu-cu, toată lumea-mi zice cu-cu. Cu-cum zice lumea toată, cu-cu mă strigă la poartă. Cu-cu sunt și aici doinesc, pe tot plaiul românesc. Să-i vin de fac, totul mi se pare un semn de întrebare, încă că nu am ce să fac. Am capul în noapte, se apână zori, visez în culori, nu mai jur. Am capul în noapte, se apână zori, visez în culori, nu mai jur. Și fac-te-am cum eu, am gustuit ca să și vrăjitoare. Și să sună de când pentru ele. Am ca până noapte, seara până zor, visez în culori, nu mai jur. Am ca până noapte, seara până zor, visez în culori, nu mai jur. Găsesc cum peștișor, pe lume imaginare, cu multe personaje, din coade, din cui s-au ceșător. Am capul în noapte, seara până zor, visez în culori, e mai ușor. Am capul în noapte, seara până zor, visez în culori, e mai ușor. Ești frumos, te-ai spus, nu zbura.
Plicu și poznaș, ești frumos să spui, nu zbură prea sus. Fluturaș zboară pe imaj, micul s-a făcut și în cer a dispărut. Să ne pare bine, să dansăm cu tine, dansul tău vioi, în dansăm și noi. Vai, vai, fluturaș, micul și poznaș, ești frumos de spus, nu zbură prea sus. Vai, vai, fluturaș, micu și postaș, ești frumos să spus, nu zbura presus. Și posnaș, ești frumos de spus, nu zbura prea sus. Vai, vai, fluturaș, micu și posnaș, ești frumos de spus, nu zbura prea sus. Să râdem și să plângem, vesel ne făceam. Cu
și sunt voinică. Cine a zis că eu sunt mică? Uite zău, acum iau seama că stă bine doamnă vreama. Și ce fată frumușică are mama. De vorbă.